Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune că ofensiva rusă de la Donetsk ar putea atinge un punct culminant în lunile următoare. Ucraina poate păstra teritoriul în regiunea Kursk încă câteva luni, susțin cei de la Bloomberg. În Adâgea din Federația Rusă, dronele ucrainene au atacat un aerodrom militar. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, comandamentul trupelor ruse de ocupație a ordonat să se efectueze operațiuni ofensive mecanizate de mare amploare în Ucraina pentru succes tactic mai important, înainte de formarea noroiului sezonier. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, ofensiva rusă din regiunea Donetsk este probabil să atingă punctul culminant în lunile următoare. Analiștii sugerează că comanda militară rusă a ordonat probabil trupelor sale să desfășoare operațiuni ofensive mecanizate de mare amploare în Ucraina pentru a obține câștiguri tactice semnificative înainte ca mlaștinile să limiteze manevrabilitatea unităților mecanizate în toamna anului 2024. Purtătorul de cuvânt al Gărzii Naționale ucrainene, Ruslan Muziciuc, a declarat pe 8 octombrie că forțele ruse sporesc utilizarea vehiculelor blindate pe câmpul de luptă, în special pe direcțiile Kharkiv și Pokrovsk, pentru a profita de drumurile și terenul uscat înainte ca ploile sezoniere să înmlăștinească solul. După cum s-a menționat în revizuire, forțele ruse au condus o rată ridicată de atacuri mecanizate în vestul regiunii Donetsk de la sfârșitul lunii iulie 2024. Am și văzut pierderile imense de blindate rusești în această perioadă și au efectuat cel puțin 4 atacuri mecanizate la nivel de batalion în estul Ucrainei, începând cu 25 iulie 2024. De asemenea, ocupanții au reluat atacurile mecanizate relativ mari de-a lungul liniei Kupiansk-Svatove-Kremina de la sfârșitul lunii septembrie 2024. Ziua 960 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 10 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 665.200 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1080 de militari, un tank, 14 vehicule blindate de luptă, 41 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și 3 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit Bloomberg, care a interogat estimările oficialilor americani de rang înalt, Ucraina va putea deține teritoriu în regiunea Kursk din Rusia pentru cel puțin câteva luni, dacă nu mai mult. Potrivit surselor publicației, Ucraina nu s-a confruntat până acum cu probleme semnificative de aprovizionare în regiunea Kursk, deoarece forțele ruse au efectuat doar contraatacuri limitate și s-au concentrat pe avansarea în estul Ucrainei. În plus, după luni de așteptare, trupele ucrainene au primit în sfârșit o rezervă stabilă de muniție, și a devenit posibil această rezervă datorită eforturilor aliaților, inclusiv inițiativei Cehiei de a furniza muniții și eforturilor Statelor Unite și Franței, care vizează dezvoltarea potențialului de artilerie al Ucrainei pe termen lung. Publicația notează că operațiunea de vară a Ucrainei în regiunea Kursk i-a impresionat inițial pe aliații Kievului cu succesul rapid, dar în același timp a stârnit îngrijorare în rândul unor oficiali că prețul operațiunii s-ar putea dovedi a fi prea mare dacă Moscova contraataca și disloca trupele ucrainene. Președintele Volodymyr Zelensky a spus că Ucraina ar putea folosi teritoriul ca monedă de schimb în negocieri cu Rusia, deși nu este clar când ar putea avea loc aceste discuții cu Moscova, având în vedere că dictatorul rus Vladimir Putin nu și-a arătat dorința serioasă de a face acest lucru.
În urmă cu câteva ore, dronele ucrainene au atacat aerodromul militar Chanska din Adâgea rusă. Sursa, canalul rus Telegram Astra, cu referire la rezidenții locali. Aerodromul militar Chanska este situat la 3 km de satul Chanska, la 6 km nord-vest de orașul Maikop. Potrivit surselor deschise, acolo este staționat cel de-al 272-lea batalion al Diviziei a doua de aviație rusă a Școlii Superioare de Aviație Militară din Krasnodar, numită după eroul Uniunii Sovietice Akapa Serova. Un incendiu a fost înregistrat lângă aerodromul militar din Adâgea după atacul nocturn, potrivit și sistemului de monitorizare al incendiilor al NASA. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.